Bună ziua! Suntem la ediția a treia a Salonului de Vinuri Milesim de la Oradea și am deosebită onoare și plăcere să discut cu o personalitate marcantă din domeniu, domnul profesor Dorin Popa, un membru fondator al mai multor asociații și organizații în domeniu, președinte al Asociației Milesim pentru Cultura și Civilizația Vinului. Cum a început această poveste a salonului de vin? Deci era absolut o chestie normală, în sensul că noi de acum 10 ani am început să vedem de fapt nevoia de a ne educa în relația cu noi, de a ne bucura de vinuri din punct de vedere senzorial. Și vinul în speță sau orice alt produs alimentar, prima dată îl mănânci și îl bei cu ochii. Și e foarte importantă lumina, pentru că noi spuneam că culoarea nu există. Culoarea este un atribut al luminii, dar culoarea este foarte importantă în tot ce ni se întâmplă și din punct de vedere senzorial. Prin culoare, apropo de vin, prin culoare de fapt poți să îi spui de la ideea de sănătate a vinului, îi citești ca la un om pe față și trebuie să ai lumină. Pe urmă, prin culoare poți să-i vezi vârsta unui vin, prin culoare poți să-i vezi corpulența unui vin. Deci prima relație de fapt a unui cum vin și cu alt produs alimentar este de fapt partea vizuală. Și de aceea este foarte important, pentru că lumina, așa cum știți, de fapt și ne-ați folosit foarte mult, Ambilfluxul pentru noi este un partener foarte serios pentru că ne dă lumina corectă. Lumina corectă înseamnă să ai tot spectrul vizual. Și de aici începe, de fapt, partea de a face un lucru profesional. Și avem nevoie de profesioniști în orice, inclusiv în a bea un pahar de vin. Bucuria respectivă este totală dacă ai, de fapt, calitate în zona asta de accesorii. Și lumina este una dintre cele mai importante relații din punct de vedere a unui produs, inclusiv a vinului. Vă mulțumim, domnule profesor. Cum vedeți mai departe dezvoltarea sau evoluția acestui proiect? Evoluția proiectului, noi vrem de fapt ca spațiul nostru Milesim să servească și pentru turiștii din Oradea, să le oferim de fapt vinuri corecte și evaluări corecte. Salonul e o poveste în care ne aducem producătorii din România să-și arată de fapt în mod corect valoarea vinurilor pe care le creează. Pentru că vinul este într-adevăr, este un produs, cum se mai spune de fapt, aliment cu memorie și drept autor. Memoria este de fapt, începe din relația asta vizuală, întâi să citim cu ochii și până celălalt, olfactiv, gustativ, deci partea senzorială e un lucru foarte important și lumina ambientală este esențială într-o relație. Cu atât mai mult cu cât un vin corect trebuie să nu poți degusta pe terasă și nici afară. Trebuie să-l degusti într-un spațiu dedicat. Și spațiul dedicat trebuie să aibă lumină corectă. Și de aceea e foarte importantă relația cu un furnizor, de fapt, de calitate și din acest punct de vedere al luminii. Din câte am înțeles, înainte ca vinul să fie consumat, în procesul de producție, el trebuie să fie ferit de lumină. De o anumită lumină. Corect. Acum, lumina are, de fapt, e o formă de energie. Lumina e o formă de energie și în momentul în care discutăm de o naștere, și aici când vorbim de creație, vinul are o etapă de naștere, de acea transformare și în speță aia se întâmplă în întuneric. Ca toate lucrurile mari, întâi se fac pe întuneric, dar pe urmă trebuie să iasă la lumină. Și când ies la lumină, de fapt, își expun ceea ce au câștigat la întuneric. Nu? Că de aici începe povestea dintre întuneric și lumină. Fiecare lucru are valoarea lui și trebuie să punem, dar în momentul în care venim noi în relația cu un produs, trebuie să fie totul la vedere, cum se spune, adică de aici începe ideea de a-l evalua în mod calitativ și a te bucura, de fapt, senzorial. Am înțeles. Pe partea de producție a vinului, într-adevăr, vinul trebuie să se ia la întuneric, dar în timpul procesului oamenii au nevoie să intervină și să îngrijească vinul. Nu, în momentul în care discutăm
că, apropo de enologi, deci de creatori, sunt două etape distincte. Etapa distinctă în care creăm, adică și vasele în care de fapt are loc fermentare, care sunt închise, logic, dar în toată etapa asta, probele în evoluție se scot din masa vinului și se face în laborator senzorial. Se evaluează, de fapt, evoluția corectă a vinului și tot la lumină. Deci, niciun lucru de calitate nu îl pot face la întuneric. Lumina este esențială pentru noi și pentru povestea noastră din toate punctele de vedere. Întunericul este partea tristă și totdeauna este, practic, underground-ul în tot ceea ce se întâmplă. Și lumina este povestea noastră corectă cu noi. Totdeauna lucrurile trebuie puse în lumină ca să le vedem în mod corect. Și de asta spun că lumina e de multe feluri. Și trebuie să avem, de fapt, specialiști care să ne ofere lumina corectă. Știința în fiecare domeniu este, și trebuie, apropo de ce ni se întâmplă, trebuie să învățăm să dăm fiecărui domeniu omul care are, de fapt, informația și educația pe acel domeniu și știința, de fapt, necesară pentru a avea un lucru corect. De aici începe valoarea și eu vă felicit, apropo de Ambiflux, că ne dați valoare în vinul românesc pe care îl degustăm. Mulțumim, ne dăm toată silința pentru asta.